petrecere autentic românească de Revelion pe o plajă din Zanzibar. Mai bine de 400 de români care au petrecut noaptea dintre ani pe insula din estul Africii au încins pe plajă o horă și au dansat pe muzică macedonească până aproape de răsărit. Un clip cu distracția la 30 de grade Celsius printre palmieri l-a ajuns repede și pe rețelele de socializare alături de mesajul, citez: "Sunt două lucruri care ne-au adus aici pe toți împreună, libertatea și pofta de viață." Din 2022!